Salut și bun găsit la al doilea podcast de pe canalul Geografia Europei. Astăzi suntem alături de DJ Eds. Salut! Salut, salut! Și vom discuta despre YouTube, pentru că amândoi suntem YouTuberi, despre muzică și din nou despre proiectul Erasmus, pentru că și el a fost în Erasmus, în Ungaria. Salut, DJ Eds! Ce mai faci? Eu, uite bine, am intrat aici, fericit. Bravo, mă bucur! Ești de acord să ne spui despre cum ai început canalul și de când lucrezi la el? Sunt de acord. Păi canalul am început pe 4 aprilie, cam așa, și mă uitam la YouTuber de ăștia mai mari care făceau remixuri și de astea și am zis și eu să mă apuc de treabă. Prima dată n-am avut mixer și după mi-am cumpărat. Uh-huh. Și cum ai început să mixezi muzică? De unde ai învățat? Cum a fost toată experiența asta? Păi la început mi-a fost puțin greu că nu știam acolo cum e, dar m-am uitat la videoclipuri la YouTuber mai mari, la festival, la toate astea, să văd și eu cum fac acolo și am început încet, încet, cu un tutorial micuț, după așa mai departe, am exersat pe el și în prezent pot să zic că este super ok ce-mi iese. Uh-huh. Și folosești cumva Virtual DJ pentru mixuri? Pentru mixuri folosesc aplicația The Juice. Ah, ok. Am folosit Virtual DJ. Făceam și eu mixuri pe la 13 ani cu Virtual DJ. Puneam muzică house și dubstep în mixaje. Să știi că e ușoară aplicația aia. Cu ea am început să fac toate chestiile. E o aplicație de început pentru toată lumea. Deci dacă vreți să începeți să faceți muzică, puteți cu Virtual DJ. Folosești și FL Studio pentru muzică? FL Studio am folosit pentru beat-uri și folosesc în continuare. Ah, deci faci și beat-uri? Da, am făcut un beat și mai am încă unul care o să-l scot în viitor. Ok. O să spun linkul canalului în descriere la podcastul ăsta. Ok, mersi. Și cum ai reușit să faci aproape 100 de abonați ai, nu? Câți abonați ai? Am 110 acum aproape. Ah, felicitări! Felicitări! Păi, am postat zilnic și am diversificat canalul. Am pus ba muzică house, ba muzică de club și așa mai departe. Și am văzut care merge mai bine și pe tipul ăla de content merge. Te-ai axat pe ce prinde la public mai mult? Da. Ideea este la început să-ți diversifici canalul, să vezi, să pui mai multe chestii de mai multe tipuri și ce prinde mai bine, cu ăla continui. Ok, deci ai muncit ca lumea la el, să înțeleg. Am, cred că vreo 30 de videoclipuri, cam așa. Oh, bravo, bravo. Succes și la cât mai multe în viitor. Mulțumesc, o să mai vin cu un rap mix, acum e postat un club mix și o să vină și partea a doua de la live-ul care mi-am luat stră. De ce ți-ai luat de copyright? Foloseai muzică fără cu drepturi de autor sau? Din cauza muzicii. De obicei îl primeam după videoclip și după o zi îmi dădeau toate drepturile. Dar la live mi-au oprit absolut toate, după un minut, deja Păi nu foloseai muzică care nu era ta, care era altora? Pentru de-astea, da, mai folosesc, gen cum am făcut House Mix-ul 6, care l-am scos recent. Efectiv am folosit de la alți artiști și le-am combinat. Le-am oprit de la jumătatea melodiei, am pus altul. Și cam așa fac, dar mai scos și melodii originale. Și ai niște canale sau surse de unde ai învățat să compui beat-uri și să mixezi?
n-am un canal anume, am învățat de la mai multe canale de YouTube mai mari, cum ar fi Phil Harris ori Soundtech, care are tutoriale. Interesant. Și muzica este o pasiune pentru tine? Da, muzica mi-a plăcut de mic și chiar îmi place, fac de plăcere ce fac. De când ți-ai descoperit-o mai exact? Păi acum un an sau doi voiam și eu să mă apuc, mă uitam tot la festivaluri și de-astea și îmi plăcea cum făceau oamenii. Și tot ascultam muzică, am ascultat de toate tipurile de muzică și acum recent m-am hotărât și eu să-mi cumpăr un mixer și să încep să mă învăț pe el. Mhm. Ce să zic, spor la treabă, succes. Mulțumesc și ție la fel. Faci un content super. Mersi mult. Ne poți spune câți ani ai și de unde ești? Eu am 18 ani și sunt din Buzău. Ok. Clasa a 12-a? Sau a 11-a? Acum, da, a 12. Ok. Și ai fost într-un proiect Erasmus, dacă nu mă înșel, recent? Da, am fost cu Tomi și mai mulți colegi din liceu. În Ungaria, nu? Da, în Ungaria. Și tu la cine ai fost cazat? El mi-a zis că a fost cazat la o fată, Tomi. Tu la cine ai fost cazat? Tot la o fată. Ideea e că unguraicele, de fapt toți din Ungaria care au fost în proiect au fost fete. În afară a fost doar un băiat, atâta. Ok. Și cum s-a părut? Erau de treabă? Da, sincer, chiar oamenii erau super de treabă, te băgau în seamă, te băgau în colectivul lor acolo. Seara mergeam, nu știu, la un bar de ăsta, cum ar veni la noi, un club de ăsta de noapte, ca și cum ar fi, și stăteam acolo cu toții, râdeam, ne povesteam amintiri, abar n-am, mai ne cunoșteam pe acolo. Nice. Frumos. Și liceul e mult mai diferit la ei. Da, mi-a zis Tomi că avea piscină în incinta liceului. Da, acolo copiii învățau din clasele mici să înoate. Mi se pare genial. Da, să știi. Învățau fără să plătească? Îi învăța școala sau aveau antrenor? Păi, efectiv, acolo în liceu, acolo la ei, era profesor de not, cum e la noi profesor de geografie sau profesor de matematică. Așa erau la ei. Aha, super. Și să înțeleg că te-a încântat de experiența asta? Da, mă bucur foarte mult că am fost în Ungaria. A fost super ok pe total, adică și îmi pare rău că a trecut foarte repede toată săptămâna aceea. Mm, Da, asta ar putea fi o inconvenient. A fost înainte de corona, nu? Da, înainte de corona cu o săptămână, cam așa. Aha. Vreau Văd să că, vină și ei la noi, dar din cauza asta nu cred că se mai face anul ăsta. da, văd că toată lumea vorbește despre corona și despre 15 mai, când se va ridica starea de urgență. Tu cum crezi că o să fie atunci? Păi, e un lucru bun că nu o să mai ieșim cu declarațiile acestea, nu o să mai avem motive limitate și într-un fel sau altul eu zic că este ok, adică o să ne lase mai mult să ieșim și noi pe afară, dar nu cred că o să ne lase cu grupuri de-astea, Da, cum eram până acum, de ieșeam. da, exact. Mai spune despre canalul de
YouTube, cum ți-a venit ideea, cât ai muncit la el? Păi, ce e mai greu aici la tipul ăsta de content de muzică e să cauți materialul înainte. De exemplu, acum câteva zile am căutat niște melodii, tot așa de club, să zic, și am stat, cred că o oră și ceva pentru 6-7 melodii. Și e mult mai greu pentru că acum sunt peste 20 de melodii pe un live. Ok. Deci cam asta e partea grea și per total, dacă găsești muzica potrivită și știi cu ce să vii, să intereseze pe oameni, eu zic că este bine, mai ales pentru că sunt foarte multe canale de muzică acum populare. Da. Îl știi pe CJ Beats? Nu știu. E un YouTuber care face beat-uri și de acolo am luat câteva melodii pe care le-am pus în videoclipuri pe YouTube. O să mă uit la el și poate îi folosesc câteva melodii pentru... Face în general beat-uri de trap. Am înțeles. E ok. Mhm. Și știi să cânti la vreun instrument ceva? Ai învățat până acum? Nu, am avut chitară mai de mult, dar n-am învățat, nu știu. Am zis că mă duc la cursuri, am amânat-o tot timpul și n-am mai. Da, păcat. Și în rest, care e genul tău de muzică preferat? Ce-ți place să asculti? Păi, genul meu de muzică preferat este muzica house, pentru că merge cam în orice moment, mai ales când faci teme ceva, e liniștitoare așa. Mai îmi place și rap-ul, cam toate genurile de muzică, așa să zic, dar mai mult house-ul e printre preferate. Mhm. În rest, ce mai poți spune despre YouTube, despre muzică? Ce sfaturi să ne dai YouTuberilor mai mici, dacă ai vreunul? Ok, păi, uh, dacă vă apucați de canal de muzică, să diversificați canalul cât mai mult, să vedeți ce le place oamenilor și nu doar un tip de content. Vedeți care sunt cele mai populare videoclipuri ca ale voastre și postați tot tipul ăla de videoclipuri. Dar, în general, prind foarte mult remixurile. Mhm. Bă, să știi că m-ai surprins când am văzut că ți-ai făcut canalul ăsta. M-ai surprins în mod plăcut. Păi eram eu pe 2 aprilie frumos și ce m-am gândit? Haideți să postez pentru prima dată, că eu mai făcusem niște melodii în trecut și știam că sună ok. Și am mai dat și pe la niște prieteni și asta. Și m-am gândit, hai să pun prima melodie. Am pus-o, am crescut relativ repede cu ea. După 2 zile am mai pus încă un remix de ăsta și după alte 2 zile încă un remix. Și am văzut că merge treaba și am zis să mă țin de treabă până în acest moment. Mhm. Foarte tare. Pot să zic că la începutul canalului am crescut cel mai mult, până în 50 de abonați, cam așa. Ia uzi, în cât timp? Păi aveam 50 de abonați în 2 săptămâni sau mai puțin chiar. Ah, ce tare. Bravo. Mulțumesc, mulțumesc. Și, nu știu, filme ceva interesante sau seriale ai mai văzut în perioada asta? Da, am văzut, m-am uitat din nou la Narcos, sau puteți să vă uitați și la El Chapo, dacă vreți, e super ok, sau la Casa de Papel, popularul serial care toată lumea zice. Da, Bella Ciao. Da, e super tare. Deci,
se întâmplă cam toată acțiunea în băncile care le sparg ei, dar sunt răsturnat foarte multe de situații și chestia asta, nu știu, creează suspans așa. Mhm. Și sugerez ție să te uiți dacă vrei la serialul ăsta. Da, dar cum a zis și în episodul trecut, nu prea am timp de seriale și de filme în general. Te înțeleg, acum avem o grămadă de teme, avem o grămadă. Da, și mai ales că mă ocup și de YouTube, tot ce înseamnă editare, producție, creare de content, chestii din astea și chestia asta consumă timp. Da, știu ce zici, adică stai foarte mult la o melodie sau la un videoclip normal să vezi ce vrei să pui în el, că nu merge să pui orice așa. Da, și tu ai planuri structurate de dinainte cu ce să postezi? Sau cum să-ți faci mixurile? Păi, în primul rând, eu mă ghidez așa. Mă uit la mai multe de-astea, videoclipuri cu mixuri. Depinde ce vreau să postez. Dacă e de house, mă uit la videoclipuri cu muzică house și îmi iau de acolo niște melodii, văd care se potrivesc, dacă nu mai caut melodii. Dar să știi că timpul trece foarte repede cu căutatul melodiilor și toate astea. Da, e Te înțeleg relatable. perfect. Tu cât timp stai la editat video? Nu știu, între 2 și 3 ore și durează până iau imaginile și videoclipurile care să le pun într-un videoclip și când fac despre anumite țări, durează și când fac cercetarea provizorie, știi? Înainte să adun Ca, informațiile. da, ca la melodii, mai unele imagini, mai unele informații despre o țară, ceva interesante, că nu. Da. Vrei să spun cum a venit ideea? Sincer. Ia zi. Bă, era seară și mă spălam pe dinți și m-am gândit, dacă tot îmi place geografia, cum ar fi să fac un canal în jurul pasiunii mele, oarecum. Și de ce nu să-i ajut pe alții din chestia asta? Eu am vrut să-i ajut pe elevi să învețe pentru bac la geografie, oarecum. Știi? Și așa s-a născut ideea asta de a face canalul. Să știi că e foarte interesantă ideea de un canal de geografie. Între timp n-am postat numai geografie, am mai postat și vloguri, ai văzut, și edituri de ale mele. Da, e bine că diversifici canalul și până la urmă, pentru toți oamenii care se apucă de YouTube acum noi, să vă apucați de pasiunea voastră. De exemplu, dacă vă place videoclipuri, apucați-vă de un canal de genul ăla sau să faceți muzică, apucați-vă de muzică. Voiam să le postez pe Vimeo mai întâi, numai că acolo nu prea se uită lumea pe Vimeo, mai mult pe YouTube. Da, Știi? am văzut toată lumea e cu YouTube-ul acum. Cum e Vimeo? Că n-am încercat până acum. E o alternativă la YouTube, efectiv. Nu cred că se Oricum, pot monetiza videoclipurile pe Vimeo. N-am încercat nicio Vimeo, dar cred că e ca YouTube, numai că e mai mic așa. păi da, cel mai bine e să faci pe YouTube în continuare. Da, și mi-aduc aminte, la început atunci aveam o grămadă de idei și eram foarte entuziasmat. Aveam extazul ăla. Da, știu ce zici. Așa eram și eu. Mi-a venit mixerul, nu știu, nu mai aveam răbdare până când vine. Și m-am pus și eu prima dată să fac. Și mi-a ieșit o melodie și eram, ce bine, că nu știu ce, că o postez pe asta pe YouTube și a prins ok prima dată. Și după am zis, hai să exersez în continuare că
să-mi, nu știu, să-mi dezvolt, habar n-am, ca să pot să zic așa, abilitățile sau chestii de astea. Să fac mai bine, să mixez mai... Da. Skill-urile. Da, exact. Sporturi ai practicat sau practici? Da, îmi place să alerg. Am văzut că Acum ai participat la crossuri, dacă nu mă înșel. mă duc la mai multe concursuri de alergat, nu numai crossuri, mă duc și pe asfalt, dar acum, perioada corona, s-au anulat cam. Bine, s-au reamânat, de fapt, și din octombrie încolo. Bine, nu știu dacă o să se țină atunci, dar să sperăm că se țină. Uh-huh. La sală mergi, așa să se deschidă sălile de forță. Ideea e că eu nu merg la sală, eu merg la atletism acolo și am și aparate de forță și gen fac mereu, alerg, sală de forță, de 3 ori pe săptămână. Aha, interesant. Cu un profesor permanent acolo și ne învață ce e mai bine, ce nu e bine, mai ales în alergat înveți multe chestii noi, cum ar fi tehnici de respirare sau chestii de astea ca să nu obosești mai. Da, te-ai gândit vreodată să alergi un maraton? Sincer, da, în viitor chiar vreau. Anul viitor sau anul celălalt chiar vreau să mă duc la 21 de kilometri să alerg și stau și poate anul viitor pe 21 de kilometri și după poate urc până la maraton. E foarte greu, dar Da, o să cât are văd cum e un dacă maraton? 40 de 42 kilometri? de, da, Ma, 42 de kilometri. E enorm. bă, totuși, sunt unii care pot să parcurg un maraton complet Da. Desigur. și merită respect. Da, într-adevăr. Și 10 kilometri până la urmă, toți sunt mulți sau 21 sau... Da. Nu e ușor, ideea e în alergat că trebuie să-ți impui un lucru în timpul concursului, să nu te oprești. Chiar dacă te dor picioarele sau așa, o să ajungi să te ambiționezi singur când alergi. Și chestia asta o să te ajute foarte mult să termini la start. Și forțează de câte ori poți să alergi, până când nu mai poate piciorul. Și poți să mergi în loc să alergi câteodată când nu mai poți? Știi care e ideal? Dacă te oprești din alergat și după mergi, o să-ți fie foarte greu că tu, având picioarele obosite, o să-ți fie foarte greu să te pui iar la alergat. Și o să te doară mai rău picioarele. De asta este recomandat să alergi, dar mai încet. Niciodată să nu te oprești pe loc. Și mers, nu contează, dar niciodată să nu te oprești pe loc. Mai ales după 5-6 km continuu. Uh-huh. Și după părerea ta, bine, ambele au beneficiile lor, dar care îți place mai mult, sprintul sau maratonul? Mi-ar place să particip și la un maraton, desigur. Dar ambele au aceeași idee, adică alergând la un concurs, bine, încep cu un concurs, nu știu, eu am început cu 10 km, eram nepregătit total, eram în 2019 la Ciucaș, tot, e unul pe munte. Uh-huh. Și am zis, hai să mă duc, să văd cum e. Mi-a plăcut ideea de concurs, dar ambele au aceeași idee. O să-ți, după 2-3 concursuri, o să alergi și mai mult, plus antrenamentele dinaintea concursului contează. Uh-huh. Uh, Foarte tare, ce să zic. În rest, altceva te mai preocupă sau alte hobby-uri mai ai, în afară de YouTube și muzică și sport? Să fac trasee cu bicicleta. Am un grup de prieteni acum care ieșim și facem trasee cu bicicleta. Suntem vreo 20 în grup, am ieșit odată cu toții. Mi se Și îmi pare că am place să fost și fac eu.
Da, ai fost și tu în grupul ăla, dar nu a mai ieșit lumea. Dar îl am pe Tomi care mai iese și mai am încă vreo 2-3 care chiar fac trasee, gen de 80-90 de kilometri sau chiar poate mai mult. Cam așa am făcut în vara trecută. Deci nu e în oraș, e și în afara orașului. Da, de exemplu, plec din Buzău, mă duc pe la Vernei și mă întorc pe cealaltă parte. Și urcăm și pe munte și așa. De pe A, munte, pe deal, pe la Ciolanu, pe acolo. pe la zona aia Monteoru, gen, pe acolo. Da, și acolo e super ok. Am ajuns și pe acolo. Da, frumoasă zona. Pe lângă asta am mai urcat, m-am dus cu ai mei la Brașov și are tata acolo un prieten care are și el bicicletă și chiar merge. Și am urcat până în Poiana Brașov cu bicicleta și pe drumul forestier și pe cel normal și cu bicicleta. E mult mai ok, dar greu. Ce tare. Îți plac și drumețiile în natură, să înțeleg? Da, îmi plac și drumețiile în natură. Mhm. Mă, și mie, chiar dacă n-am fost în prea multe locuri. Ce să zic, am fost pe Transfăgărășan, Transalpina, pe jos, așa, știi? Da, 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 și eu. De exemplu, vara trecută mi-am adunat grupul de prieteni și am stat acolo la Brașov, cred că 2-3 zile și pe o zi am urcat în ăsta, pe Tâmpa și în altă zi pe alt. Alt munte. Da, am urcat pe Tâmpa și pe la Poiana Brașov. Nu știu cum se numește. Curmătura, cred că era, sau ceva de genul. Da, probabil că da. Bă, foarte tare, ce să zic. Am mai fost la mănăstiri, mănăstirea Ciolanu, mănăstirea Prislop, la Arsenie Boca, știi? În Hunedoara. Da, da, da. Și în județul nostru sunt zone turistice frumoase, gen Meledic, Stațiunea de Sculptură de la Măgura, uh, Siriu, Gurateghi, Pietroasele, de ce nu? Da, am fost și eu acolo și chiar recomand oamenilor dacă vin prin zonă să meargă. Ai vrea să te apuci și de alpinism? Uh, nu aș vrea să mă apuc de alpinism, dar îmi place să urc așa, cu prietenii pe munte sau... Mhm. Adică să escaladezi munți, gen vârfuri. Nu, nu neapărat. Nu e o pasiune de-a mea, dar nu, uneori mai merg cu prietenii așa, de distracție sau... Dar nu cred că ar fi o pasiune așa pe viitor. Se spune că cea mai frumoasă priveliște vine după cea mai grea urcare. Știi? Asta știu, am văzut chestia asta la primul meu concurs, am urcat pe la 2000 de metri cam așa și se vedea super ok de acolo. Prin străinătate ai fost în vacanțe? Ai călătorit? Da, am fost de câteva ori la mare, în Grecia. În Grecia? În ce stațiuni? În Tasos, în Paralia. Mhm. Bă, eu n-am ieșit din țară până acum. Singurul loc unde am călătorit până acum a fost în țară mai mult, în România. Ai spus cam tot despre YouTube, așa? Mai e ceva de menționat? Păi, n-am ceva așa special să mai menționez despre YouTube, dar eu zic că dacă vrea cineva să se apuce de YouTube, poate să o facă. Adică e posibil să crești un canal de la zero foarte repede,
și chiar e interesant să faci. E o nouă provocare, să zic așa. Exact. Și pentru mine a fost la fel. O Tu o să provocare, crești canalul ăsta. o să-l cresc, zici tu? Da, postând videoclipuri în continuare, zilnic și diversificând canalul, chiar o să crești. Hmm. Să sperăm. Mersi de încurajare. Și ideea e la YouTube să crezi în tine și chiar dacă e un moment de ăsta, gen, eu am rămas canalul puțin la 49 de abonați vreo 2-3 zile, cam așa, și nu mai creștea, nici vizualizări, la nimic nu mai creștea. Am fost o leacă dezamăgit, dar tot am continuat să postez, să fac promovări pe diferite platforme și așa am trecut de impasul ăla, să zic așa. Tu te plângi la 49 de abonați? Păi da, dar nu mai creștea canalul deloc, aia era problema și nu știam ce să fac. Și tu, gen, e important la un canal și miniaturile, gen alea, pozele alea de început de la videoclipuri, Thumbnail-urile. da, thumbnail-urile, cum ar veni, și să-ți promovezi foarte mult canalul pe platformele de socializare sau... No, bine, la facultate, unde vrea să mergi? Ai vrea să dai la facultate sau să trăiești din canalul ăsta? Păi vreau să dau la Brașov în continuare la ARE. Așa. Dar are de la ce vine? Autovehicule rutiere. A, mhm. La Brașov Tu, atât? Altă opțiune mai ai? alte opțiuni? Dacă n-ar fi să dau la autovehicule rutiere, aș da la școala de piloți tot în Brașov sau în București, depinde. Mhm. Foarte tare. Tu unde ai vrea să dai mai departe? Păi cred că le și deja din episodul trecut. Prima ar fi psihologia, a doua jurnalismul, a treia geografia și a patra teatru și film. Pentru cinematografie, gen filmmaking, arta de a face filme, pentru asta. Sincer, e un domeniu chiar cu multe provocări și chiar super interesant acolo. Care teatru și film? Da, să faci filme, să... Da, e o nouă pasiune pe care am descoperit-o de curând acum. Păi îți urez baftă în continuare, să ajungi unde îți dorești și Mersi, mersi la fel. Mersi și baftă cu canalul de YouTube, DJ Yeț. mulțumesc. O să spun și ție canalul în descriere. Mersi, dar nu trebuie, că nu cred că faci ceva legat de geografie sau de canalul meu pe DJ Yeț. Păi da, dar o să-l pun în descriere acolo, follow numele la canalul tău și pun un Aha, link de la YouTube sau dacă mai ai alte platforme de, habar n-am, de socializare, cum ar fi Instagram sau ceva, poți să-l pun acolo. nu mai am, doar YouTube-ul deocamdată. O să spun doar YouTube-ul. Nu, bine. Ai și Instagram la canalul ăsta? Da, am și Instagram. Instagramul am la descrierile mele la videoclipuri. O să ți-l Mhm. dau și ție dacă e pe aici și dacă vrei să-l pui și pe ăla. Mai am și pagină de Facebook. Foarte tare. Și câte like-uri ai pe Facebook? Pe Facebook nu mă uit neapărat la like-uri, mă uit la numărul de interacțiuni la o postare. Mhm. Îți sugerez să îți faci și tu pagină de Facebook, de Instagram, să postezi de fiecare dată și de ce nu să-ți aduci cât mai mulți oameni pe pagina aceea și să îi convingi să intre pe YouTube. Da, ar fi o idee bună. Dar Ar deocamdată prinde super bine.
Deocamdată, neavând atât de mulți abonați, eu credeam că, nu știu, o să fac pagina pe la 1000 de abonați, ceva. Pagina de Instagram, de exemplu. Păi, eu zic că în felul următor, eu mi-am făcut-o de la tot așa, 40 de abonați, cam așa. Și prinde chiar foarte bine o pagină de Instagram, dă-i ad la mai multe persoane și o să-ți intre singure și o să vadă. Și faci screenshot-uri de pe YouTube sau de unde ești tu și pui pe Instagram acolo că ai postat un episod nou, un like, un share și subscribe și o să vină lumea. Cred că ai văzut și în episodul trecut. Eu merg pe principiul că cine se abonează la tine se abonează pentru că îi place canalul. Dacă îi spui să se aboneze, se abonează acum și după o lună se dezabonează. Dacă se abonează pentru că îi spui tu. Eu așa cred. Da, e și asta o idee. Încă ceva, tu ai vrea să faci și bani sau să monetizezi conținutul tău pe YouTube? În viitor ar fi o idee să monetizeze și uh, conținutul pe YouTube. Dar am văzut acolo de la 1000 de abonați sus. Uh-huh. Și mi se pare cât 10 cenți la 1000 de vizualizări sau cum? Aici nu știu cu banii cât primești, dar deocamdată din câte am văzut la monetizare acolo, am între $1 și 8 cu... Depinde de vizualizări, cred că ceva de genul. Chiar nu știu acum, sigur. Da, am văzut că e și un fel de, cum să zic, preț sau pe care îl are YouTube-ul în funcție de 1000 de vizualizări, care Da, variază de la sezon la sezon. da, o să mă mai interesez cu astea și oricum eu o să mai pun videoclipuri în continuare, să cresc canalul și după voi vedea ce o fi sau ce se va întâmpla. Da, și poți să faci bani și din sponsorizări. Da, și dacă aș prinde o sponsorizare ar fi super ok. Mhm. În rest, ce mai faci în perioada asta până se ridică starea de urgență? Cum treci peste asta? Păi în această perioadă intru dimineața la ore, după, după mă duc la curte să-mi văd, am un cățel de companie și mă duc să-l văd acolo, Mhm. după vin acasă, fac teme, alerg, fac exerciții fizice. Foarte tare. Și eu fac exerciții fizice pentru masă musculară, să fiu sincer. E foarte bine, așa și trebuie, după, mai Am, ales sau să ieși la alergare, uh, dacă ai posibilitate. da, ar fi bine. Am două gantere acasă și lucrez cu ele, știi? Da, multe exerciții sunt și fără gantele. De exemplu, am văzut acum că se lucrează cu bidonul de apă. Da, se poate și cu bidon. Eu așa fac, cu gantere am bidon și fac cu bidonul cu apă. Caterinca cu bidon. Să știi că merge, chiar și fac de 3 ori pe zi același set de exerciții și chiar e ok. Interesant. Foarte tare. Intru și eu la ore, știi bine că suntem în aceeași clasă, la lecții online. Mai citesc în perioada asta. Am început acum o carte Homo Deus, scurtă istoria viitorului, de Yuval Harari, dacă ai auzit de ea. Bun, n-am auzit de această carte. Tu citești așa în general? Citesc mm, puțin, uneori citesc. Depinde de starea pe care o am. Am înțeles.
Bineînțeles. Și, bineînțeles, mă mai ocup și cu YouTube-ul în perioada asta. Am idei, de fapt, de vreo 5 noi episoade care o să apară pe canal. Este foarte bine să ai ideile din timp la episoade. Da, depinde acum cu organizarea timpului. Cu asta stau aiurea. Adică sunt în urmă cu temele la școală și cum fac să am timp și de YouTube și de sport în fiecare zi. Păi, de exemplu, nu știu, după ce termin orele, că nu le facem pe toate, Da, 3 ore pe zi. mereu, da, cam așa. Păi până la 12, de exemplu, sau 1 ai putea să scrii și după să te ocupi și cu altceva. Gen pe ziua aia să știi că ai terminat cu tot. Ah, da, ar fi o idee bună. Și după aia stai toată ziua să mai cauți idei sau habar n-am, să realizezi episoade, să mai mult te relaxezi toată ziua. Da, eu pe la 1 mă pun antrenament, deci până la ora 2-3 aș avea timpul oarecum ocupat. Da, e super bine că faci acasă și exerciții fizice și asta le sugerez toată lumea să facă acasă, că prinde bine la corp apa, per tot. Da, și până se deschid sălile nu prea avem încotro. Da, măcar să ne mai menținem o leacă. Da. Uh, No, bine, cam atât a fost și episodul de azi din Geocast, podcastul de pe canalul Geografia Europei. Nu uitați să lăsați un like și un subscribe. Îi mulțumesc lui DJ Aids că a fost alături de mine. Și eu îți mulțumesc că m-ai chemat să facem podcastul. Căutați pe Instagram pe DJ Aids, spune-mi Instagramul tău. Eduard Gabriel 94. Ok. Cam atât a fost, sper că v-a plăcut. Din nou nu uitați să lăsați un like și cam atât. Vă salut, pa, pa!